Salutare toată lumea, eu sunt Bogdan, sunt alături de Răducu. Eu n-am început să filmez, nu mi-a zis. Căpățână de dovleac, mă, de ce nu mi-a zis? Apă, tu ce să filmezi? Taci că încep și eu. N-ai, puneți mobizenul. 3, 2, stai. Nu, în fine, No, salutare toată lumea și bine v-am găsit la... La ce? Minecraft. La ce? Minecraft episodul 1 cu căpățâne de dovleac. Asta a început de mult să filmeze. De Mi-a luat 40. morcovi, că mi-e întrebă porci. Ăsta-i trebuie cai. No, în fine. Și saddle și bliduri. Dacă vedeți cam 64 de chesturi și de-astea, am fost mai înainte noi pe creativ și ne-am luat. Filmeme, deci, fără discuții. Eu filmez. Da, știu. Tu și eu filmez. Nu vă mobizenul. Nu-l vezi de mâna mea. Ah. Oaie! Caut un cal. Cal, caută un măgar. Am găsit 2 oi. Somele. Mi-am găsit o oaie, care e a mea. Eu le Bog, omor. dă hai la mine. De ce? Să sară oaia mea. De companie, e albă. E albișoara. Leagă. Păi, nu mai scapă. Uite o vacă. Păi, mă. Aliș. Tu proastă, stai. Ce faină ești. Nie. Da, fraților, nu uitați să abonați la Răducu pe canal. Da, de parcă tu ai mulți abonați. Ai 4 abonați. N-ai ce tu câți ai, deșteptule. Eu? Uită-te, nici eu nu știu. Pumpkin! Vrei să ți-l pui pe cap sau ce vrei? Vrei să te uiți la mine. Deadpool cu pumpkin pe cap. Cum ar fi? Apă, tu ești... Eu te cred în stare să faci asta. Deja ai făcut-o. De unde știi? M-am uitat la tine pe tabletă. Mă întreb dacă... Da, nu mă văd. Ar fi prea tare. Eu mă văd ca și cum ar fi o oglindă neagră. Un pumpkin, da, nu mă vedeți. Dă pumpkinul jos, că mă enervează. Nu pleca departe. Dar unde ești? Ești prin copaci. What? Sari. Sar că te prind. Nu mai Te-am prins. Caut și eu un cal. Poate e pustiu, nu în... Dacă am găsit 2 oi. Și o vacă. O găină. Am găsit 3 vaci. Bogdane! Ah, Hai la mine. stai că am plecat mai departe. Am un porc și un pui. Ia-ți porcul. De ce? Să mergem să omorâm vaci. De ce? Și Hai. dacă vreau să țin porcul cu mine? Are și puiul, e o mamă nevătămată. Te... Puiul. Să pupă. Bogdane, cum să lași așa familie în mama? Păi iei cu tine, mă. A, și puiul. Nu, cicule! Puiul vine după tine. A, vin după măta. După măsa, așa. După mama sa. Bă, da! Chiar că vine, mă! Nu mai vine, ba da. Ok. Eu mă duc, am găsit clay. Ba nu e clay. Bă, da, e clay. Bă, am și porc și pui. Mă vezi, îmi vezi numele? Nu. Merg încet, merg delicat. Unde ești? Trebuie să găsești apă. Dă-te tableta să văd. Dă. No, ți-l văd numele. Iau clay. De-mi luam și uniță.
Undiți. Da. Da, și ia din nou ăsta. Tu ai cont, mă? Nu mi-am făcut. Uite cum vine pu. Dar ce căpățână are? Are capul mai mare decât corpul. Pe bune! Lol. Mor, vacă, mori. Auzi, ia cu porcii! Bă, Bogdan, selfie! Bă, Ce? pe bune, de ce nu fac selfie cu porcii? Trebuie Vacă, nu te mai mișca. Haideți mă la selfie. Ce? Bogdane! Și fraților... Bogdane! Lol. Selfie! Nu, fraților, Gata. nu uitați să apăsați butonul de like și să vă Pe abonați bune, la... mă, nu închide, mă. Dar nu închid, măi. Și să vă abonați la muciul ăsta. Ce, mă? Parcă vrei să-ți dau o palmă peste macă. Stai, mă, că porcul meu nu știe să note. Soartă. Porcule, ne luăm la revedere. Dar o să vină după tine dacă ai morcov în mână. Morf! Mi-a dat saddle-ul. Ce m-aș fi râs să nu ți-l dau. Ha! A, ce m-a speriat. N-ai știu de ce a zburat atâta. Stai, mă, că vreau să fac... Vreau să iau florile. Mă întreb dacă pot să colorez saddle-ul. Ar fi Da. prea tare. Bă, și l-ai lăsat pe purceluș fără mamă. Bă, Omoară. purceluș rău. Bă, l-ai omorât? Aproape. Ești prost. Am zis aproape, nu l-am Ah. omorât. E aici, viu. Trăiește. Dă mă să-i dau morcovi. Dar-i dau un pom și moare. Taci. Asta. Nu poți să-i dai. Bă, casa aia ne facem casă. În copacul ăla ne facem casă. Luăm altul. Bine. Bă, ăla. Ăla. Facem casă pe munte. Dar acolo nu sunt porci. Coborâm noi. Ah. Sau ne luăm porci acolo și... Ba decizi, mă. Mă fac pe scar. Și porcul scar. Păi cum nu știu cum îi zice la... Na, porc. Fermier. Na. Dar nu trebuie fac, mă. Facile mâncă morcovi. Habar Cai n-am. mâncă. Dă-te din fața mea. Coata! Pu! Te-am luat? Au. Fii atent, tu ne ești! Nu ești lângă crafting. Du-te, mă. Nici mă. Cu toată puterea morcovilor, te declar prost. Stai, mă! Nu da! Ui, mă! Geronimo! Ți-ai rupt cap. Îți bine! Mă, nu uitați să vă abonați la ăsta cu pickaxe. Geronimo! Am căzut în apă. Fraiere. Am căzut pe nisip. Îți fur crafting-ul și fug. Moment șocant. Foarte șocant. Caul! A tăpit. Vedeți și voi ce văd și eu. Ce? Un râu! O cascadă! Vedeți și voi ce văd și eu. Uai, atingere. Vino. Să uite la mine. Vine către mine, banul. Hai, mă, ce tu faci? Iau căul și Vine piatră. noaptea. Nu o să vină. Eu mă dau pe oameni.
ce mă trebuie pânză pentru undiță? Și în plus îmi trebuie lemn. Bogdane! Ce? Bogdane! Am nevoie de tine! Pentru? Ce rupe capul acum? Bogdan! Sparge... Sparge pământul să intru. Repede! Abin că spart pe ăsta. Nu pune-l! Stai la mine. Bogdan! Am uitat crafting-ul. Du-te după el. Am rezolvat. Am făcut altul. Pam, pam, pam! Eram... Bogdan! Și cum am făcut? Breakdance. Bogdan! Breakdance. Cum am mai făcut? Pune-mă blocul! Breakdance. Geronimo, nu știu să not. Așa am făcut la seama. Pe bune, nu mă auză nimeni. Dane, mă crezi? Chiar era să mă nec. Și ne minți? Nu mint. Întreabă pe mami. De vampir nu m-a văzut. Întreabă-l pe Claus. Ma. Ui mă la răducul că e apă. Și taci m-a văzut. Lasă-mă să note. Și-o dat seama cum mă nec. Deci, am dat ca prostul din chicioare. Deci când am ieșit din apă, eram gras. Mi s-a umplut pieptul. Prene. Bogdan! Spargem pământul. Ai pus torțe bine. Ce torță, mă? Spargem pe pământul ăla! Am spart. Une. Torță. Îmi prăjesc clay. Ca un Mai prost. fă un furnace. Dar fă-ți tu. Ai, eu n-am piatră, n-am pickaxe, n-am lemn. Ia pickaxe. Pe bune, de lemn. N-am de altceva. Bogdan, uită-te în spate. Vine, îi dau două caștace peste față. Vino la tata. Îți dau niște morcovi. Morcov. O căcat o găinul nou. Mă sunați asta. Pe bune. Am făcut un nou. O căcat, o făcut tot din curia să o... Vrei o sabie de piatră? De piatră. Dar tu o pus răca de lemn. Nu trebuie, mă. Puh. Bă, de ce pui de carne de vacă? De ce nu pui de oaie? Sper că nu e la carne. Dă-mi înapoi. De ce? Că mi-o treabă. Că mi-o trebuie mie. Am mălână. Ce pot să fac cu ea? Am căcat. Bam, bam, bam. Cum mă sună trai? Bă, mă, ne mai vin la mine? Posibil. Posibil pe naiba, că filmăm iară. Atunci vin. No, bun, lume. Stai. Eu filmez. Bogdan, stai așa. Stai un pic așa, cum am stat eu și uite-te la oaia aia. Te rog, mă. Bă, stai, mă, așa. Uite. Așa. Și uite-te la oaie. Unde e, mă? Bă, pune înapoi. Acum, mă, dă-te, mă, de acolo. Să-mi iei papchinul. No.
Cam atât lume. Mi-am fost Raducu Și eu, Bogdan. sau Kenny. Nu uitați să vă abonați la Bogdan Muntean. Prichindel. Tu taci. Taci. Și la mine. Și nu uitați să dați un like. Și la Salut! ăsta și la mine. Pa! Mai mult la mine! N-ai, pa!